Doamnelor și domnilor, avem privilegiul să dialogăm cu George Scutaru, CEO New Strategy Center. Se pregătește noua ediție a forumului Black Sea and Balkan Security Forum. Anul acesta va fi un eveniment cu totul și cu totul important. George Scutaru, te salut. De ce este important și de ce este special forumul de anul acesta? Bună ziua, Radu, te salut. Într-adevăr, este a noua ediție și este importantă fiindcă vine în contextul negocierilor privind încetarea războiului din Ucraina. Prin proximitatea față de teatrul de luptă, România este direct interesată să vedem ce se va întâmpla cu vecinul nostru, cum va evolua situația de securitate în regiunea Mării Negre și implicit ce se vor întâmpla și cu Balcanii, ce se va întâmpla și cu Balcanii, fiindcă există o influență firească ca spații de securitate între cele două regiuni. Anul acesta ne vom concentra pe trei teme. Prima este procesul de negociere pentru încheierea războiului, cum va afecta securitatea regiunii Mării Negre o continuare a ostilităților, ce fel de garanții va primi Ucraina, vom putea vorbi doar de un simplu acord de încetare a focului cu un caracter temporar sau se va reuși încheierea unui acord de pace de durată care să conțină garanții reale de securitate și mai ales care să prevină un nou atac al Rusiei, fiindcă acest război a început de fapt în 2014, odată cu anexarea Crimeei, agresiunea din 2022 fiind practic același, al doilea episod al aceleiași agresiuni. A doua temă importantă este cum va evolua relația transatlantică. Cum va avea în continuare America o implicare militară în Europa? Ce va face Uniunea Europeană pentru a-și asuma mai mult în plan militar? Și aici avem experți din Statele Unite, din Franța, din Germania, experți foarte buni în domeniul securității, nume cu adevărat importante. Mă refer la James Carafano, de exemplu, din Statele Unite, sau Ian Brzezinski, cel care a gestionat procesul de extindere a NATO în momentul în care, în momentul în care România a devenit membră NATO și avem din zona franceză, de exemplu, nume importante precum profesorul François Hesburg. Dar mai avem și doi oameni care au gestionat destinele NATO la propriu, în perspectivă militară, și mă refer la doi foști comandanți supremi ai forțelor NATO în Europa, generalul american Phil Breedlove și generalul american Mike Caparotti. Amândoi se vor afla la București tocmai pentru a discuta și va fi un panel foarte dinamic despre prezența militară americană în în Europa și modul în care va evolua relația transatlantică. Și a treia temă, care este legată, bineînțeles, de celelalte două, ce fel de Rusie vom avea în următorii ani alături de noi? O încheiere a păcii va transforma Rusia într-un partener al Occidentului? Rusia va renunța la agresivitate? Sau o pace pripită, de fapt, va transforma Rusia într-un stat agresor în continuare, agresor în zona fost sovietică, dar posibil și să vedem un stat care încearcă să vadă în ce măsură articolul 5 este apărat de statele membre. Și pentru acest fapt, pentru prima dată în România, vin doi oameni foarte importanți. Unul care îl cunoaște pe Putin în mod direct, este vorba de fostul premier rus Mihail Kasyanov, unul din liderii opoziției ruse aflat în exil. Kasyanov a condus guvernul Rusiei timp de 4 ani, 2000-2004, și a fost artizanul reformelor economice care au creat bunăstare în Rusia și el va veni la București, cum am spus, pentru prima dată și de asemenea va veni unul din liderii emblematici ai rezistenței societății civile împotriva regimului autoritar al lui Putin. Este vorba de istoricul și publicistul Vladimir Karamurza, care a fost condamnat la 25 de ani de închisoare, a petrecut 2 ani și jumătate în închisorile autocratului Putin și a fost eliberat la presiunea Occidentului în acel celebru schimb de prizonieri ruși pe de-o parte și de agenți ai serviciilor de informații ruse care fusese arestați în diverse țări din Occident. Iată că în România, adus de New Strategy Center, vine prima dată Vladimir Karamurza pentru a discuta ce se întâmplă cu Federația Rusă, ce fel de schimbări ar putea avea loc și cum ar trebui să vedem mai departe relația cu această țară
importantă, puternică nuclear și care a creat, din păcate, atâtea probleme României de-a lungul istoriei noastre. George Scutaru, New Strategy Center ne-a obișnuit de fiecare dată cu invitați de top pe plan mondial, cu figuri importante de pe plan național în domeniul apărării, securității, politicii externe. La ce ar trebui să fie românii de data asta atenți în privința semnalelor care se vor da la acest forum? Ce ar trebui să privim cu atenție din perspectiva interesului nostru direct? În primul rând, cred că ce ar trebui să-și asume România mai departe pentru a contribui la asigurarea securității regiunii, fiindcă vom vorbi despre un proces de pace care va trebui monitorizat. Ce vom face noi ca țară pentru a monitoriza, de exemplu, menținerea acestui acord de pace în Marea Neagră? Noi avem interese economice clare în Marea Neagră. În 2027 România va fi cel mai mare exportator de gaze naturale din Uniunea Europeană și influența strategică a României, mulțumită gazului din Marea Neagră, va crește evident. De asemenea, cred că ar trebui să ne gândim ce am putea să facem noi în procesul de reconstrucție al Ucrainei, fiindcă ar însemna beneficii importante pentru companiile românești și, de asemenea, creșterea influenței strategice și, de asemenea, relația noastră cu Statele Unite, cum va evolua, cum reușim de pe baze pragmatice să menținem interesul strategic al americanilor față de Marea Neagră, o prezență militară relativ constantă și, de asemenea, cum dezvoltăm mai departe parteneriatele noastre cu țări precum Franța, Germania, Marea Britanie, cum încercăm să aducem mai multă Europa în Marea Neagră, colaborând, desigur, și cu Turcia, aliatul nostru foarte important, și cu o țară precum Bulgaria, cu care împărțim nu doar riscurile, dar împreună putem să împărțim și beneficiile unei Mări Negre stabile și prospere, fiindcă și noi și Bulgaria avem importante rezerve de gaze naturale. Eu sunt convins că după depășirea momentului electoral, România, într-adevăr, își va regăsi cadența în plan diplomatic și vom reuși, într-adevăr, să fim o voce care să conteze și de care aliații noștri să țină cont. George Scutaru, miercuri 21 mai, joi 22 mai, vineri 23 mai, o serie de evenimente extrem de importante, de întâlniri, de lansări de carte, forumul cu o agendă extrem de plină, aproape 12 ore pe zi de paneluri, de confruntări de idei, dezbateri și analize. New Strategy Center dă în continuare tonul pentru cele mai importante dezbateri în domeniul apărării, securității și politicii externe. Antena 3 CNN este onorată să fie partener media cu acest eveniment. Succes și ne vedem acolo în focul dezbaterilor organizate de New Strategy Center la Black Sea and Balkan Security Forum. Exact, mulțumesc mult. Vor fi 50 de paneluri, 199 de speaker și moderatori și peste 600 de participanți. Și mai este un lucru important pe care îl facem la acest forum. Aducem oficiali din Republica Moldova pentru ca experții străini, oficialii străini care sunt prezenți la București să înțeleagă importanța Republicii Moldova și cât de mult face România pentru a menține cursul democratic în Republica Moldova. Tocmai de aceea vom avea președintele Parlamentului European, ministrul apărării, șeful statului major din Republica Moldova și ministrul de interne, din nou o garnitură de demnitari din Republica Moldova care beneficiază de această platformă de dezbatere pentru a prezenta importanța strategică a țărilor și fiindcă ai vorbit de o lansare de carte, noi întotdeauna am promovat importanța strategică a Mării Negre și în 21 mai, seara, vom lansa o carte, o culegere de eseuri dedicată Mării Negre, care pledează pentru libertatea de navigație în Marea Neagră. Va fi o lansare de carte în București și în 13 octombrie va fi un eveniment similar, o masă rotundă în Statele Unite, tocmai pentru a convinge noua administrație americană că Marea Neagră contează nu doar pentru România, nu doar pentru riverani, ci și pentru interesele strategice ale Statelor Unite. George Scutaru, CEO New Strategy Center, mulțumesc pentru acest interviu și succes la forum. Mulțumesc mult, Radu, pentru tot suportul. La revedere!